Persoanele cu dizabilități trăiesc într-o lume în care nu sunt înțelese și unde de obicei sunt izolate de ceilalți. Proiectul Ateliere fără frontiere vine cu o platformă de comunicare prin creație, ce le va permite persoanelor cu dizabilități din Transnistria și Moldova să se integreze mai ușor în societate. Proiectul Ateliere fără frontiere a adunat la Chișinău 60 de copii cu nevoi speciale de pe ambele maluri ale Nistrului. Ideea evenimentului a fost de a renunța la atitudinea neglijentă și la stereotipurile față de persoanele cu nevoi speciale. În cadrul său au fost organizate câteva ateliere de creație pentru micuți. Ребятам действительно очень нравится, и многие из них вообще впервые приехали в Кишинев. И для них это было, конечно, событие очень большое. Pentru a le da tuturor o șansă egală, micuții au participat la un atelier în care au modelat forme de frunză din lut. Din toate lucrurile, frunza e prima piesă pe care micuții ar putea o recrea mai ușor, odată ce îi observă conturul zi de zi. Дали минимальное понятие о работе по керамике. Значит, взяли листочки, то, что дети каждый воспринимает и видит каждый день, и может понять, что у него получается. Я такого никогда не лепила и хотела попробовать. Я хотела сейчас лепить деревце, поляну, цветочек. Tot aici, copiii au pictat pe mătase folosind cele mai aprinse și îndrăznețe culori. Am desenat un pește și am pus niște culori haotice. Am folosit mai mult violet, deci am folosit verde și fonul tot verde. Solgii galbeni, o floare de pe el, petalele roșii și albastru, roșu și verde prin înăuntru ei. În cadrul unui atelier, copiilor le-a fost predată și tehnica țesutului din ziare. Place foarte mult. E ușor, e liber. Nu-mi ce spune, e foarte bine. Combinabil. Răbdare trebuie. Această lădiță este una ecologică, deoarece e confecționată din hârtie albă și e acoperită cu vopsea ce nu conține substanțe chimice. Poate fi folosită în bucătărie pentru a depozita pâinea sau dulciurile. Pe viitor, organizatorii pregătesc și alte surprize pentru acești copii, dar și pentru cei care vor să-i cunoască dintr-un alt punct de vedere, adică cel obișnuit. Este unul dintre primele proiecte de acest gen implementat de organizația noastră. Primul eveniment a avut loc la Tiraspol pe 5 iunie. Acum are loc atelierul numărul 2 la Chișinău. După aceasta se va organiza un târg cu expunerea produselor create în cadrul atelierilor la Tiraspol și un festival a talentelor în orașul Chișinău. Ambele vor avea loc în luna septembrie.